că poate fi o țară atât de săracă în tot ce înseamnă aceste obiceiuri. Știți când mi-am dat seama mai târziu când am venit acasă, că am zis că sunt bulgari, eu sunt român, vă simt ca un român și ca un român atunci să sărbătoresc sărbătorile de iarnă, cum ei sărbătoresc acolo la un restaurant cu pahar român, cu un pahar de vin și la un culturi și pleacă acasă și se duc de iarnă. Noi românii știm să simțim, să ne veselim și nu pot. În special la zona aceasta de tot a României este o sărbătoare cu desăvârșirea tradițiilor și obiceiurilor noastre. Deci că vreau să merg și numai cuvintele la mine să mă mai spun, să mă spun de vorbă, ce mă fac de cei mai buni. Așa nu este la cultură. Înțeleg că sunt cuvintele la mine. Și Domnul de aici, de lângă noi, voi și cu salul am arătat întotdeauna omorul. Atunci ca timp când totul este limita bunului simț, este acceptat de toată lumea. Bine ați venit la noi ca avem super măști autentice. Ia uitați că și pentru unei doamnă. Ia uitați că ce ridată este. Ce rovitat, recomand să ai o mască de blană. Bine ați venit la noi! Poftim pe scenă, vă rugăm! Iată cele mai mici căprițe din Dolhasca. Hai în față! Haideți în față, vă rugăm! Bună ziua și la mulți ani Sfinte în sărbători! Aho, aho! Bucură-te, gospodine, cât am găsit pe tine. Îți te oblad un lung și s-o duc un cor la plug. Să mă dai un arlat și s-o duc și celălalt ce-a rămas plăcău salat. Hai, prefect, potiviți, inhalapti și pofiți, dați-vă pe lângă voi și strigați odată, hei! Am adunat câțiva săgheni de la mine din sângeni și am urat cu frugușorul ca să vă grăzdăm acolo. Plug din lemn cu 4 foi din sângeni din Piladoi. Peste mine erau bătrânii, se făcea pâinea minunii. Casele erau cu paie și purtam cu joc de oaie. De la Sfântul Nicolae, mama plămădie malai, cu chișleac și cu bostan, cum îi place lui Ivan. Am sunat 2 de-a că meargă, noi ne apucam din gabă. Tata vădea bine în club, eu dădeam boi la juc. Căci așa era pe atunci, cu penii și cu buduși, și cu gânjul din uiere, 4 boi găzeau la ele. Cât sfântă-i brazda plugului, dă-l pe urma lui.
plug are mâncare. Cu mâncarea de la plug am crescut mare și lung. Plăcău de 30 de ani, nu ca azi niște modani. Plășinti și cu smochinii, hai de roată, mai vecinii, hai de roată și înapoi și strigați odată, hei! Frunzuliță din Mohor, m-a pus mama să mă însor, să-i aduc de ajutor, la șubăr și pe ogor. Iar data nu și nu, bă, băi, iată și știi tu, mai îndor și mai lasă, nu ne aduc pe dracu în casă. Eu nu am ascultat și intima m-am însurat. Și ne-a luat una măinică, bată-o focul de-a mănâncă. Ruda de la 7 stâni, dimineața am fost 5 pâini. Fratele de la 4 vași, păină vă 5 sași. Când mănâncă, nu vă chește. Numai înlățimii crește. Ne-a spus să și la joc, ocupa și înșpet din loc. Avea cap cât o găchiță, și 5 kg de o țâță. Și ne-a luat femeie, Anică-i dracu s-o iei. La putina cu borș, numai gente și roș. Dar la ora cu smântână, mușii ganti o lat din mână. La gente și cu mundei, încă o dată, vai, plăcai și strigați o dată, hei! Și de tata socru, când i-o dat fata și porcul, de la porc mănânc friptură, și poate sau curcă o râlă. Să tăiască mama soacră, când i-o dat fata și o vacă, de la vacă mănânc lapie, cu fată să adorm la noapte. Oile îmi plac, oile îmi plac. Dar cu toanta și să fac, toanta doamne cu cuptor, oile rapte în ocol. O trimis să mulgă vaca, e nebuna a mulgii scrofa. Am îmbătit purșei și-o fugit din frica ei. Am îmbătit găini și-o fugit pe la veșini. Când i s-a dat cu un lanț și-o mutat cu o pietră un șanț. Rășintii și cu smochinii, hai dar roată, voi veșinii, hai dar roată și înapoi și strigați odată, hei! Păi noi suntem 12 răzori, fiecare cu meseria lor. 1 oră, 2 vapură, 2 cotobri din înjură, 2 tragi scoafa de urechi, vin la ora cu burechi, adus chiar în craș ca țapul și o sparte în grim de capul. Unul mai hoțoman, hați găina sticând plan și o bagă sus suman. Sumanul cârâie și găina cârâie. Pindimu și pindimai, la urechi cu clopoței, roata-n gras, noi plăcăi! Hai diu roata și mai vrea, că mi-i drag din dumneata, și-aș tot stat la ferească, că mi-i drag din dumneavoastră, însă-i fric și s-o noptat, și eu nică n-am mâncat. Și-am pornit de la Crăciun, și ne-au prins și el în drum. Și din Sândeni până aici, a rămas fără ochici, fără șorași și colțuni, a rămas din sec. Hai la roată, voi plăcăi și strigați odată, hai să ne aud în casa, voi! E urat aș mai ura, dar nici considera, și nu suntem din școlea. Noi suntem din la Șuca-Muca, o să faci mămăliga cu tuga de păzări 12 cu mășuga. Când am văzut eu o înghițitură, ne-o dat unul cu o scurtătură, din o sărit dință din gură și fundul de la cășură. Era din dunia plantat, din când tata s-a însurat. Era din ochiarii din mâțe, din când sujea mama a țâță. Iar pentru asta urătură, nu vă luăm boi din șură, nici cai de la tesură. Să ne dați din pitărnați, vreo 5 metri din cărnați. Și o bucată din strămine, lungă așa că de la coartă până la căpățână, să ne ajungă o săptămână. Și-o prăjim pe jar la foc să ne ridice pe la bot. O damijeană de la chiu din prune, ca sticlate prin gură, și un cauș cu peajă uscate să mâncăm pe săturate. Mămăligă cu mușghei, hai da roată, mai plăcăi și strigați odată, hai să ne suni festival, să ne aude casa, măi! La anul și la mulți ani!
Mâță. Nu mă pișu fără gheață. O să mă pișu pișură. Să fac ceva în gură. Ei, ceaca, prințița, nu câta nu te lăsa. Oadă fără o de iarba. Ceaca nu joacă degeaba. Ceaca, prințița, nu câta nu te lăsa. Uite lucrul e acolea. Îi se ca și rup de fomii. Ei și-a pus să dea târgele. Nu pule na, că prința nu e a ta. Hei, care merge chiar capra, bre. Bravo, hei. Uite joc, uite frata, tu ne deu chiar, bre, tu ne deu chiar capra. Dacă primare ne deu chiar capra. Sau poate primării, dar cine știe? Cineva e deocheată și vârpâia e deocheată. Uite, te doi părinte, săraca. Hai sus, căpriță, sus, hai! Hai să vadă lumea! Uite, poate că n-ai dus! Și-am văzut căprița sus! Uite, capra căprilor, capra sângenarilor! Ăsta-i capru din rămite! Cisteliță în bunțunde! Îi rămite cu tăriță! Îi cu ochii pe la mâță, ța! Hai, în spate! Asta și ofițer! Ne-am încămărat în ei! Hai, acum s-a mâncat! S-a mâncat de jucat! Hai, una și una! Hai, una la podea! Lasă-le! Hai, răsară buție! Hai, răsară cu dubii! Hai, lăsa cu suiacă! Să bănească unii toți! Unii nu mă cunosc! Mă cunosc bătuțelii! Cu baba! Poate ursul și cu capra!
Pentru baba și cu moșul. Pentru tata și cu coșul. Pentru moșul din Matrii. Să mă dea bine din film. Pentru pole de dubiete, pentru pole de dubiete, hai? Ia frumosul și frumos. Și gălării și picări. Pentru baba și abitile. Ăla dragi la țigan!
mulți ani! Mulțumim pentru că ați fost alături de noi în această seară și ție că mi-ai dat cu steag cu cap să nu uit că sunt român. Acesta a fost spectacolul de astăzi. Dacă v-am supărat, iertați-ne. Dacă v-am bucurat, mă bucur să aud lucrul ăsta. Vă aștept diseară să nu uitați, să petrecem din nou împreună, să jucăm o horă, să ciocnim un pahar de șampanie. La mulți ani, cu voie bună vă doresc tuturor. Și la ora 12 vă promit că o să aveți un spectacol de artificii, așa cum n-am mai văzut Dolhasca. Doamne ajută! Sănătate și vă mulțumesc din suflet!